Și bine v-am găsit la jocul Traffic Rider. Este un om pe o motocicletă în care trebuie să te ferești, să nu te bușești, să mergi pe roată, să faci misiuni, să din astea. Prima motocicletă asta este. Văd deja și instalat asta, dar și desinstalat. Asta e prima motocicletă, a doua e asta, a treia e asta, a patra e asta și a cincea e asta. Și sunt mai multe, și a șasea e asta. Nu știu când intră seara asta, cu astea le-am făcut. La aceeași seară. Așa. O să mergem și o să facem. O să vedeți că e fain jocul. Haideți, acum suntem la... Și ăștia știți. Iar știți. Dar la țară, trepir, ca pe joc. Acum, tu trebuie să mergi, așa, te ferești, o să vedeți cum este jocul. O să vă placă, o să-l vreți și voi. Dacă vreți, abonați-vă și dați like. Acum suntem concentrați, ne-am izbit, nu-i nimic. Bă, abia s-a început și deja 3 km făcuți de 6 jumate. Gata, continuăm. Am izbit fix. Cine vrea să mergem pe o roată când se face banda roz. Putem merge pe o roată. Le-am dus în cap. Da, da. 2 kilometri. La revedere. Trebuie să facem asta. Păi, gata. La revedere, gata.